All this mine. Yes, sir. That's yours. This is your new home. MrBeast, unul dintre cei mai cunoscuți youtuberi din lume, folosește adesea banii pe care îi face pentru a face organizații de caritate incredibile. În total a donat sau a donat câteva milioane de dolari altora. Astăzi în episod 4 dintre beneficiile sale incredibile. În august 2019, Jimmy, cunoscut și sub numele de MrBeast, a deschis un autodealer gratuit. El a cumpărat toate mașinile de la un autodealer folosit și apoi le-a vândut la prețurile pe care singur le-a stabilit. Can we afford this? I really don't know. În loc de 12.995 de dolari, mașina costă acum doar 12 dolari, iar alte mașini 3, 7 și așa mai departe. Toate mașinile la un preț pe care toată lumea l-ar putea plăti. Ei chiar au cadonat o mașină absolut gratis. This car is free, and this is one of the most expensive bad boys on the lot. It is $12. Vă puteți imagina reacția oamenilor care își doreau o mașină de mult timp și acum o pot cumpăra pentru câțiva dolari. Stay running a dealership. How's the service? $3. That's the price on that one. No way. Come on. And how about $12? Can you do that? Huh? $12? Is that fine? Okay, is it gonna blow up? What's Nope. the deal? I'll give you $100. Just take the car. You gonna give me $100 Yeah. just to take this car? Yes, deal. Psych! Overwhelmed, shocked, blessed. Congratulations. Thank you. Unul dintre cele mai mari proiecte ale sale este să planteze 20 de milioane de copaci. Doar gândiți-vă cât timp este nevoie ca să planteze toți acești copaci. A strâns donații în valoare totală de 20 de milioane de dolari. Acum, el și echipa sa începe să planteze copacii pas cu pas. Put the mulch around the tree, and we hydrate it, and there we go. Dar deoarece MrBeast este atât de celebru, el a avut nenumărați adepți care au fost bucuroși să-l ajute. Ca și furnicile, acești oameni muncitori lucrează împreună și fac planeta noastră un pic mai bună. We brought a lot more people. And now we're gonna try to plant the 20 million trees. Oamenii se simt onorați să poată contribui la acest lucru. În 2 zile au plantat 1700 de copaci pe acest câmp gol, însă mai trebuie de plantat încă aproape 20 de milioane. Thank you so much for helping us do this, by the way. How'd you hear about this? Oh, I saw the tweet. How to hop in? Jimmy are nevoie de sprijinul tău. Accesați videoclipul său și urmați instrucțiunile de acolo ca să puteți contribui cu o parte și voi. A donat 100.000 de dolari și a plantat același număr de copaci. Îi dorim mult succes în eforturile sale. Tree review. Even Chandler can do it. Another one. Another one. Yep. And another one. Situația din întreaga lume este tensionată în ceea ce privește pandemia COVID-19, în special în ceea ce privește alimentele din Statele Unite. MrBeast a decis să cumpere produse alimentare în valoare de $1 milion și să le distribuie magazinelor alimentare. 6 camioane cu 18 roți, fiecare cu 25 de paleți plini cu pachete alimentare. Camioanele sunt pline de produse din carne, produse pe care în magazine este dificil să le găsești, dacă nu chiar imposibil. La prima oprire îi descarcă un total de 175.000 de produse din carne. 170,000 servings of protein in this truck. What does that make you feel? It's fantastic. 2 weeks ago, meat was very scarce. It was hard to find. Thank you, by the way. No problem. We're just trying to help. So much food, you It's guys. literally 170,000 servings of protein is what we're delivering here. Îmi pot imagina cât de fericiți sunt acei care se pot bucura de aceste produse gratuit în acest moment dificil. După ce petrec câteva ore de muncă pentru livrarea alimentelor, în cele din urmă ei aproape că nu mai au forță. 1,700 pounds of sliced bacon. What do you have? I got 1,000 pounds of pepperoni. Why is that funny? I don't know. Această contribuție este doar una dintre multe altele și în continuare este nevoie de multe donații pentru oamenii care nu își pot permite aceste alimente. Un mare respect pentru asta. Cred că videoul deja merită un like pentru fapta Let me asta. get this straight. For every dollar they donate to Feeding America, you guys will donate 1 serving of protein. That's right. O altă faptă generoasă a acestui YouTuber și a echipei sale este de a-i cadona unui om al străzii o casă cu toate condițiile pentru a locui în ea. 3 persoane din echipă au sarcina de a-și petrece ziua cu acest bărbat fără adăpost, așa cum își dorește. Y'all do what y'all want to do. Whatever you're saying, I'm with a good family. It's all about you today, man. So whatever you want, that's what we're doing. Ceilalți și-au propus să găsească mobilierul și echipamentele potrivite pe care le folosesc apoi pentru mobilarea apartamentului gol.
Au cumpărat un frigider, un cuptor cu microunde, câteva picturi murale, un ecran UHD imens și multe alte lucruri mici. Au cumpărat chiar și alimente pentru el, în plus o canapea de sufragerie de lux uriașă. Între timp, omul fără adăpost pleacă la cumpărături cu noi săi prieteni și alege niște ținute frumoase. Did it fit good? Yeah. Perfect. Vă puteți imagina cât de fericit trebuie să fi fost acest om. His new apartment! Cât de grozav este că mai există oameni care fac bine celorlalți. El a primit în cadou o casă, ceea ce avea cu adevărat nevoie. Eu cred că asta merită un like neapărat, prieteni. Cam atât pe astăzi. Nu uita să te abonezi la canal și să pornești clopoțelul. Atunci vei putea primul privi partea a doua din această serie. Până la următorul episod. Pe curând, prieteni!